Oktoberfest. Also die einen in einem Zelt, die anderen im anderen Zelt, die anderen auf einem bestimmten Platz. Und jede Gruppe tritt an dem Nachmittag, das ist der Sonntagnachmittag, immer auf bis am Abend. Ja. Dass beim Oktoberfest Bier getrunken wird, müssen wir nicht mehr sagen. Que la Oktoberfest se bea bere, nu mai trebuie să spunem. Bier und Brezel, ja, gehören, aber auch die Schweinshaxe und auch sonst noch und die bayerischen Knödel, ja, gehören zum traditionellen Essen. Sigur că în afară de bere se consumă covrigul, se consumă ciolanul, da, bineînțeles, și knedele sau găluștele acele tradiționale de pâine, să spunem, care sunt atât de caracteristice. Da. Ist es ja auch in München angekommen, Kronstadt. Ja, es gibt natürlich viele Varianten vom Oktoberfest, aber das Oktoberfest im Original kann man nicht imitieren. In der ersten Woche waren dieses Jahr 3,5 Millionen Besucher. Also jedes Jahr kommen zum Oktoberfest zwischen 3 und 10 Millionen. În fiecare an, anul acesta, în prima săptămână au fost 3 milioane de persoane. Un singur lucru aș mai vrea să spun, că și sașii din Transilvania au fost prezenți în această coloană. Este o poză chiar lângă ușă. De data asta au participat 60 de persoane în portul săsesc în drum spre Oktoberfest. Ich muss noch sagen, dass dieses Jahr auch die Siebenbürger Sachsen dabei waren. Es waren 60 Personen, und zwar war das die HOW Schrode, ja, die teilgenommen hat, und die Münchner Blasmusik. Ja, und Sie sehen ein Bild von dem Hochzeitspaar, ja, also von einer Hochzeitstracht. Natürlich waren alle 60 Personen in Tracht. Ja. Noch ein kurzes Grußwort, ja, von Christiane Cosmatu, dem Vorsitzenden des Bukarester Forums. Ja. Ich bitte Christiane. Ich freue mich, dass Sie da sind und würde mich freuen, wenn wir uns wieder einmal etwas öfter treffen könnten. Ein paar Versuche sind unternommen worden im vergangenen Jahr, aber es ist nicht einfach in Bukarest, weil es groß ist, weil wahrscheinlich Leute so in meinem Alter eventuell die Uhrzeit 11 oder 12 bevorziehen, die anderen, die tätig sind, würden am Abend kommen. Irgendwie kann man die Gruppen nicht immer beisammen bekommen, aber wir werden versuchen, auch solche Veranstaltungen zu haben, die unterschiedliche Gruppen hierher kommen lassen. Und wir wären froh, wenn Sie auch irgendwelche Vorschläge machen. Ich meine, an Thematik. Sonst können wir immer wieder mit unseren Sachen kommen, aber vielleicht haben Sie andere Interessen. Also auf jeden Fall ein gutes Forumsjahr. Wünsche ich Ihnen alles, viel Gesundheit vor allem, das ist ganz wichtig. Und ich schaue dort auch junge Leute, da wäre ich auch sehr froh, wenn es immer mehr gäbe, aber da müsste auch die Schule irgendwie den Beitrag bringen und wir hoffen dass alles noch besser wird. Schönen Dank! Eu aș vrea să vă fac, am schimbat structura evenimentului, dat fiind sărbătoarea aceasta fascinantă, pentru că realmente este fascinantă, și sărbătoarea, și eliberarea, și acest Oktoberfest. Aș avea câte ceva să vă spun astăzi, când este declarată Ziua Internațională a Educației. Întâmplător sau nu? Astăzi, 5 octombrie. Ei bine, această instituție unde noi derulăm atâtea proiecte, Schillerhaus este, să zic, continuatorul acestor vestigii, spuneți-le cum doriți, tradiții,
cultură, educație de ani buni. Astăzi, noi continuăm cu această teribilă sărbătoare, tocmai pentru a vă sublinia că în aceste momente în care ne simțim copleșit de atâtea evenimente nefericite, trebuie să înțelegem ce înseamnă solidaritatea. Poate sună pretențios, dar în ultimii ani observăm pe planetă și mai ales și noi că de obicei nu făceam acest lucru, poate ne interesează mai mult ce ne desparte și nu ce ne apropie. Acest Oktoberfest este o dovadă că cei care înțeleg solidaritatea ca o forță a culturii și educației, o practică. Aici în sală sunt câteva persoane care au dus Casa Schiller la acești 66 de ani și mai ales după eliberare sau după Revoluția din decembrie, au stat la conducerea unei instituții care nu a fost tot timpul sub imperiul abundenței financiare. Vreau să vă spun în primul rând că a fost creată la începutul anilor 90 o orchestră de suflători. Hans Groza, profesorul Hans Groza, care a stat 15 ani la Salzburg, alături de Mariana Duliu și Klaus Fabriciu, s-au întocmit acest Carpaten Show. Sigur, astăzi este lângă noi. Îl felicităm și mergem mai departe. Nu peste multă vreme a fost înființat Laica Club. Aceeași Mariana Duliu, Klaus Fabricius, Cristian Senkovici, un inginer, actiat după aparatul fotografic, după magia aparatului fotografic. Astăzi n-a ajuns de la Sibiu, dar a fost și angajat la Casa Schiller. Sunt persoanele care au dat drumul la acest Laica Club. Nu e puțin lucru. În cadrul acestui proiect au fost derulate zeci și zeci și zeci de expoziții, fotografii, diapozitive, care în ultimii 3-4 ani, când noi am avut o viață dificilă online, au fost solicitate și au fost cele mai de seamă, să zic, relații cu publicul nostru. Relația noastră cu publicul, cum ar spune Mariana Duliu, poate fi adunată într-un volum, pentru că avem extraordinare păreri ale acestor intelectuali care ne-au frecventat. Nu contează formația nimănui, contează ceea ce ne unește. Aici a venit lumea care a dorit cultura adevărată, educație adevărată și mai ales, să zic, o ambianță. Nu toată lumea dorește la ora actuală acest lucru. Aici e vorba și de acest minunat, eu spun minunat, Forumul Democrat al Germanilor din regiunea extracarpatică, Forumul Democrat al Germanilor București, care împreună au gândit și au demarat un proiect teribil. Știu ce înseamnă să faci revistă și am colegi care știu că nu vorbesc în van. O revistă sau un album, dacă există după numărul 3, înseamnă că are greutate, credibilitate, profesionalism. Ei bine, Klaus Fabricius și cu Carmen Luminița Cobliș au dat drumul la un album, la o serie care a ajuns la numărul 7, cu teme diferite, un album bilingv. Bineînțeles, săptămâna viitoare apare un numărul 7, dedicate deltei Dunării, fluturilor, texte de înaltă calitate profesională, fotografii extraordinare. Îmi pare rău că n-a ajuns încă artistul, ilustratorul Eduard Dulner, și el membru al Bucureștiului, care este un artist vizual cu totul special, cu totul complex, nu numai
am crezut că e chiar Eduard Dulner, dar este și un mare gânditor. Această serie este, aș putea spune, de elită. Este atât de frumos, modern și profund ilustrată, încât până și minunatul colectiv în frunte cu Beniamin Ioja, adică editura Honterus din Sibiu, nu a avut ce spune și totdeauna au susținut acești făcători de revistă, de albume. Așteptăm la sfârșitul lunii, nu, dar în începutul lunii noiembrie, lansarea celui de-al 7-lea volum, aici, la Casa Schiller, la 66 de ani. În esență, nu vreau să vă mai rețin eu, doresc să vă priască sufletește această expoziție, care, într-adevăr, înseamnă enorm pentru un oraș uriaș, aș spune al 3-lea din Germania, după Berlin și Hamburg, un oraș care nu numai că te invită să-l revezi, nu te saturi să-l revezi, iar ceea ce nu s-a spus până acum este că mai există și 3 muzee pe care vi le-aș recomanda, revăzându-le a nu știu câta oară, când am făcut această vizită, anume grădina botanică, grădina zoologică și acvariul. Au și ei un acvariu, dar vreau să vă anunț că de acolo putem să luăm aminte. O cultură se susține prin bani, printr-o financiar, printr-o subvenție serioasă, dar și edilii trebuie să aibă profesioniștii care să te atragă și să, dincolo de achiziții, restaurare, conservare, să știe să coordoneze și să colaboreze cu vizitatorii. Pot să vă spun că am făcut un mic sondaj în zilele de lucru în aceste muzee, sunt pline de copii sub 7 ani, sunt pline de copii și elevi și studenți care primesc lămuriri de la muzeografi. Foarte tineri care se apleacă la întrebările extraordinar de pertinente și care vin în educația acestor următoare generații. Nu ne putem plânge și în anii foarte grei, muzeografia românească nu a stat rău, pentru că au fost extrem de bune echipele, s-a alocat ceea ce trebuie, dar s-a și muncit și cercetătorii au dus mai departe muzeografia noastră. Putem compara, dar putem lua exemplu pentru tocmai această solidaritate. Ei știu să fie solidari și mențin această tradiție în felul lor de a fi. Aș spune, vorbind de atât de multe ori despre această deportare, exil, că această minunată, toate sunt 19 minorități, dar cea germană s-a evidențiat, să zic, printr-o stabilitate și construcție și a avut parte, ca și altele, de dezrădăcinare. Mulțumesc! În seara asta avem un oaspete, da, de la ambasada germană și ar vrea să ne spune și el la sfârșit, înainte, 2-3 cuvinte. Vă mulțumesc. Ich gebe Ihnen das Wort. Sind die Karte nur vorbește Romina, darum würde ich jetzt auf Deutsch weiterreden. Ich bitte es mir nachzusehen, dafür werde ich mich umso kürzer halten. Ja, ich möchte mich zunächst einmal ganz herzlich für die Einladung hier bedanken und für die tolle Organisation. Ich finde, gerade an dieser Ausstellung sieht man, wie wichtig Tradition ist und die Erhaltung dessen und wie viel Spaß es auch den Leuten bereitet. Also das Oktoberfest ist ja nicht nur eine Kulturveranstaltung, sondern etwas, was die Leute mitnimmt, wo man gerne hingeht und wo man Spaß hat. Und ich finde, dazu tragen Sie alle als Teil der deutschen Minderheit tatkräftig bei. Und
unter anderem machen Sie uns damit unsere Arbeit auch so unglaublich leicht, weil Sie eben so ein tolles Standing hier in Rumänien haben. Ein Beispiel von gelungenem Multikulturalismus. Und ja, insofern, ich möchte hier nicht lange Volksreden halten. Lieben Dank und damit darf ich zurückgeben. Also, ich lade Sie ein. Es ist Zeit, wir sollen feiern. Ja, wir danken unserer Geschäftsführerin Carmen Koblisch, die uns ein schönes Buffet organisiert hat für den heutigen Tag. Acum, cred că putem să trecem la petrecere, da? Mulțumim lui Carmen Kobliș pentru că ne-a pregătit un mic bufet.